celor care au ajutat și au pus umărul la realizarea investiției. Aș începe în primul rând să-i mulțumesc bunului Dumnezeu care ne-a călăuzit pașii timp îndelugat în această perioadă destul de dificilă să finalizăm proiectul Palace, proiectul cel mai important din regiune, un proiect care va schimba viața orașului Iași, viața cetățenilor. Vreau să le mulțumesc și arhitecților, proiectanților, istoricilor, care au fost alături de noi și au făcut ca inima orașului Iași să pulseze. Pentru primarul Gheorghe Nichita, inaugurarea Palace a fost un prilej de a spune încă o dată că Iașul este pe bună dreptate capitala Moldovei și într-adevăr un oraș european. Astăzi mă uitam la Iulian Daschelu și stăteam unul lângă altul, amintindu-mi de acest șantier imens, care, sigur, acum arată foarte frumos, e splendid, iarbă verde, flori, copaci, fațade frumoase, dar se văzut aici betoane, foraje și așa mai departe. Și atunci toată lumea se gândea ce va lua ființă în acest proiect. Și premierul Victor Ponta, venit special la Iași pentru inaugurarea Palace, a fost plăcut surprins de modul în care a fost modernizată zona, pe care o vizitase și în urmă cu 20 de ani. Vreau să mulțumesc pentru invitația de a participa alături de dumneavoastră, de a fi în acest moment pe care ni-l vom aminti cu toții și ieșenii și cei care venim în Iași foarte des. Atunci când am primit invitația, mi-am spus că nu vreau să fac parte din categoria celor care vin să taie panglici la investiții la care n-au un merit personal. N-am niciun merit personal, nici Guvernul României. În același timp însă am considerat că oricine ocupă funcția de prim-ministru trebuie să vină și să-i felicite pe cei care în acești ani și-au pus energia, și-au pus banii, și-au pus până la urmă cariera, fie economică, fie politică, în balanță. Complexul Palace i-a atras pe ieșeni ca un magnet încă de la deschidere. Mii de persoane au așteptat cu nerăbdare să fie tăiată panglica inaugurală pentru a avea acces la ofertele promoționale din magazinele din ansamblu. Potrivit estimărilor Julius Group, la Palace se așteaptă anual circa 9 milioane de vizitatori, ceea ce înseamnă că vor intra zilnic în complex aproximativ 25.000 de persoane. Mii de ieșeni au luat cu asalt complexul Palace încă de la inaugurare. Unii dintre ei au venit cu intenția clară de a cumpăra, alții au analizat ofertele, iar alții pur și simplu au venit să viziteze cel mai modern complex urbanistic din România. Porțile Palace Mall s-au deschis fix la ora 12, iar magazinele s-au umplut imediat. De ce ați venit astăzi la Palace? Am lucrat aici și am venit să văd cum a ieșit până la urmă, dacă place la public. Cumpărați ceva? Poftim? Cumpărați ceva? Să văd ce găsesc. Deocamdată mă uit. Vă place cum arată? Da. Păi e și munca mea aici. Am venit să-mi iau ceva din călțat, poate găsesc mai ieftin, și să iau ceva de la alimentară, dar nu dau de ea. Nu găsiți alimentară? Nu o găsesc. Vă place cum arată? Foarte mult, foarte mult. Enorm. Am fost și la Suceava, dar întrece orice măsură. De ce ați venit astăzi la Palace? În vizită. Cumpărați ceva? Urmăriți oferta de prețuri? Nu, doar în vizită să văd. În primul rând din curiozitate, în al doilea rând să văd chiar și prețuri și pur și simplu din curiozitate și îmi place foarte mult. Cumpărați ceva sau urmăriți oferta? Eu de-abia am intrat, nu știu, probabil că da, dacă o să mă tenteze ceva, sigur o să cumpăr. La o primă vedere, o impresie? Excelent! Felicitări pentru tot ceea ce s-a făcut, într-adevăr deosebit. Complimente pentru toți cei care au lucrat aici și pentru șef și pentru toată lumea. Spuneți-ne, vă rog, de ce ați venit astăzi la Palace? Mai mult din curiozitate. Ați cumpărat ceva? Am cumpărat. Așa, la o primă vedere, cum vi se pare Palace? E frumos. E ok. Și prețurile? Acceptabile. La inaugurare. Ați Ascultăm și muzica, fanfara militară. cumpărat ceva? Am cumpărat mai multe. Cum vi se par prețurile? Accesibile, mai ales cunoscând magazinul de la Suceava. La o primă vedere, ce impresie v-a lăsat Palace? Foarte bună. Foarte bună. Grandios, investiție mare, dar e impresionant. Unic pentru Iași e unic. Și pentru zona Bucovinei și a Moldovei.
Complexul Palace a fost inaugurat joi la ora 12 și constituie cea mai mare investiție privată din afara Bucureștiului. Ansamblul include un mall cu 170 de magazine, o stradă comercială cu 25 de comercianți, restaurante, cafenele, cinema multiplex cu 10 săli și food court cu 1300 de locuri. Vizitatorii au la dispoziție cea mai mare parcare subterană din țară cu 2500 de locuri, iar accesul spre grădina publică sau spre magazine se face cu ajutorul lifturilor sau a scărilor rulante.